Academicianul Sergiu Rădăuțeanu nu mai este. Și toți oamenii de știință trebuie să aprindă în aceste zile câte o lumânare. Academicianul Sergiu Rădăuțeanu a fost acela care a implementat în mica noastră țară cele mai înalte tehnologii, semiconductoarele și tehnologiile informaționale. Și toți oamenii politici ar trebui să aprindă în aceste zile câte o lumânare. Unul din liderii Convenției Democratice din Moldova nu mai este. Academicianul Sergiu Rădăuțeanu, cel care a fost un optimist extraordinar, cel care a pus serios umărul ca știința și tehnologiile să prindă rădăcini adânci în solul Republicii noastre, nu mai este. Dumnezeu să-l odihnească în pace. În apelul către țară de la 23 februarie, Convenția Democrată atenționa întreaga opinie publică din Moldova că este pentru prima dată când în Republica noastră poate fi instalat pe cale pașnică un regim dictatorial comunist, astfel repetându-se la noi una din firele cele mai negre din istoria omenirii, anul 1933, când au venit la putere fasciștii germani. Specuvând greutățile prin care trece țara, stimulând nostalgiile după un timp dispărut pentru totdeauna, comuniștii au trecut de la mențiunile electorale la dezvăluirea programului lor de guvernare. Astfel, în fața lucrătorilor bazei auto numărul 26 din orășelul Cantemir, Vasili Iov, ministrul transporturilor, candidat pentru Parlament pe listele Partidului Comuniștilor, a declarat deschis: îi vom ucide și încă o dată îi vom ucide pe toți cei care ne vor sta în cale. În raionul Cimișlia, același Iov a spus că Partidul Comuniștilor din Moldova va urma exemplul comuniștilor chinezi care au spânzurat peste 350 de răsculați, iar în cadrul unei întâlniri electorale din satul Cârnățeni, raionul Căușeni, candidatul comunist a menționat că, dacă va trebui, îi vom ucide pe toți democrații când vom veni la putere. A tăia, a împușca, a spânzura. Iată programul adevărat al Partidului Comuniștilor, care așteaptă cu nerăbdare să pună mâna pe putere după alegerile din 22 martie. Convenția Democrată din Moldova, fidelă principiilor unei trainice păci sociale și a bunei înțelegeri între toți cetățenii Republicii, deja a depus la Curtea Supremă de Justiție o petiție prin care solicită organelor de drept să scoată în afara legii o formațiune care subminează statalitatea și drepturile fundamentale ale omului, având drept scop guvernarea Moldovei prin teroare, dictatură și sânge. Considerăm că este timpul ca președintele Republicii Moldova, Petru Lucinski, să-și expună deschis în fața națiunii atitudinea lui față de Partidul Comuniștilor, partid care încalcă și disprețuiește Constituția și pacea internă din Republica Moldova. Noi suntem de la Cantemir, suntem martori de la adunarea petrecută cu domnul Iov, ministrul transporturilor din Republica Moldova. Domnul Iov, referindu-se la activitatea dumnealor, în caz că ajung în majoritate parlamentară, a spus, a declarat că ca și în alte țări, adică pe multe experiențe de alte țări, ei vor face reguli în Republică într-o noapte. Vor nimici pe toți acei care vor sta în calea lor și exprimându-se rusește a spus: budem убивать всех, кто будет стоять на нашем пути, кто будет нам мешать. Da, eu confirm chestiunea aceasta și s-a referit el foarte calm, fără enervare, fără nimic, s-a referit foarte calm și a declarat cuvintele убивать, те, кто будут мешать обществу. După aceea a fost, domnul Dumitru a fost eliminat din sală cu forța și domnul Iov, cu cuvinte din jurătură, în prezența erau femei, vă vădite, Ivo n***țule. La ce eu am spus, da, zic, necunoscută tactica, zic, că asta e în 40, s-a făcut tot așa. Și m-a luat de suori, o spus că неужели не найдется здесь ни один мужчина, чтобы вывести его нахрен отсюда? La care a venit un maestru și m-a scos, vină că dacă nu te batem și încep să... Și n-am vrut să mai ajung la vânătăi, la bătăi, am ieșit afară și am privit din ușa adunării, am privit și spitreci.
noi vom confirma pe tot locul prin Și în afară din noi mai sunt o mulțime de oameni care priveau și... Da, într-adevăr. Dintre care poate mulți suntem, dar mulți mai au mândrie și o să confirme. Începând din ziua de azi, noi o să găsim martori, o să găsim pe oamenii care sunt gata să confirme că asta e adevăr. În preajma alegerii noului Parlament, tot mai multă lume este îngrijorată de posibilitatea revenirii la conducerea țării a celor care ne-au distrus și fizic și spiritual, comuniștii. Ați vrea să se întoarcă la putere comuniștii? Nu. Desigur că nu. Doamne ferește. Nu. Numai nu ei. Limba rusă, пожалуйста. Хотели бы вы, чтобы к власти вернулись коммунисты? Да. Ну почему нет? Пусть приходят к власти. Коммунисты, да. Ați vrea să se întoarcă la putere comuniștii? Niciodată, comuniștii nu. Nu. Comuniștii tot o stricat. Nici într-un caz. Nu se uite la țară, nu știu. Probabil nu. Nu vrem să vină la putere. Niciodată. Comuniști, treziți-vă! V-a sunat ceasul! Ascultați ce spune moșul. Votați ceasul, nu cocoșul. Că am înțeles că ar și bunica. Cocoșul cu rândunica. Votează ceasul. Că ei mână pe mână să spală și de atâta n-al critică pe Lucinski. De atâta nu, că ei toți trag la... da, sau susții pe Lucinski. Eu mă gândeam să votez cu coșul. La Cocoș am citit un gazet, o venit Valerii, asta cum îi spune, Matei, Valerii Matei, acolo a stat de vorbă cu dânsul, am vorbit, el a dat așa o declarație, că el așa facă. Noi nădejdea că să votăm. Când acolo găsesc că el a primit în rând cu Parlamentul bani, cum să-l votez pe dânsul? Dacă el, prima dată, mâna lui lungă. Matei, într-o nedejde nu i-am, de atâta ar nedejde din cauza că el cum a părăsit acele direcții care au cu snegul, așa poate părăsi tot timpul. Luăm cu domnul Matei. Da, domnul Matei, eu de multe ori m-am întâlnit cu dânsul pe la adunări pe aici în alta, promisiuni goale. Pentru deși că el refuză singur, dar pentru ce refuză el singur ca să unească cu forțele democrate? De ce? Pentru deși că el vrea să fie singur lider în Parlament. Neunirea forțelor, asta merge în susținerea domnului Lucinski. Ascultați ce spune moșul. Votați ceasul, nu cocoșul. Că am înțeles că ar și bunica. Cocoșul cu rândunica. Votează ceasul. Ia buletinul și votează cu primul. Votează ceasul. Următoarea emisiune a Convenției Democrate din Moldova va fi difuzată la televiziune marți 10 martie la ora 21:40.